Radu Rusu și astăzi ne aflăm în Pripyat. Și da, adică într-un fel la Cernobâl. Voi vă dați seama că acum explozia de la Cernobâl a fost acum 40 de ani. Da, dacă nu știți, bine, acum când filmez este 26, adică hai că pentru mine acum ieri, într-un fel, a fost accidentul din Cernobâl. Hai că într-un fel se sărbătoresc aproape 40 de ani de la explozie. Și da, deci adică pe 25 aprilie a explodat centrala de la Cernobâl și acolo avem Gotvel. Nu, Gotvel, da, cred că am citit bine, Gotvel. Hai să urc în sus ca să văd mai bine ce scrie acolo. Deci da, avem o hartă făcută din Cernobâl. Sincer, mi s-a părut din tot timpul creepy când te gândești că stai la tine acasă și după aia auzi toate sirenele că în oraș s-a întâmplat un accident și s-a explodat o fel de a explodat o centrală a 4 sau ca pe acolo și trebuie să evacuezi casa și trebuie să o faci într-un mod rapid și după aia te gândești că îți pierzi toate chestiile și trebuie, cumva viața ta se resetează, bă, mi se pare tot timpul creepy. Și scrie poliție. Ok, chiar foarte mișto cum este refăcută harta. Eu am mai făcut o hartă, un joculeț de genul, dar jocul nu mai există în prezent, fraților. Ce acolo? Ce avem? Divoreț culturii. Divoreț? Hai să mergem cu zona culturii. Ce avem aici? Nu prea mai rămas din divorețul ăsta culturii. Divoreț. De fapt. E cu d-r-e-ț. Foarte interesant cum sunt făcute jocurile astea. Bine, nu sunt chiar inspirat 100 la 1000 de Pripyat pentru că ar genera prea mult lag, dar chiar sunt interesante cum sunt refăcute, chiar asta știu. Asta am văzut foarte mult în videoclipuri și în filme și roata asta e cea mai legendară din Pripyat, adică Cernobâl. Wow. Bine, în viața chiar aș dori vreodată să văd locul ăsta doar că na, e situația din Ucraina și nu poți să te duci pentru că na, e război și nu poți pentru că pică drone. Bine, că tot că e de politică nu prea este un lucru ok pe YouTube pentru că YouTube nu, e cam sensibil la partea asta de politică, să zici despre război și de asta. Bine, într-un mod educativ să zic, nu într-un mod așa pro să zic. Dar așa, bă, fraților, arată mișto jocul. Na, e o lacă mai gol, dar ideea e că au trecut aproape 40 de ani și unii din părinții mei aveau vreo 8-6 ani pe acolo când s-a întâmplat întâmplarea. Wow, chiar eu n-am prins, deci da. Dar îți dai seama că trebuie să stai acasă, nu să deschizi geamul, că îți intră radiațiile în casă, chiar e tare. E hospitare, eu știu ce gândesc și eu. E ceva horror, sincer. De lacul. Nu ne pune că poate luăm radiație și ne crește a treia mână. Bine, glumesc, poate facem cancer, de fapt. Ce tare e... Nu, am făcut, gata, am făcut, mi-am băgat în apă radioactivă. Gata, fraților, o să-l vedeți pe Radu Rusu cu 3 picioare de acum. Glumesc. Uite și centrala. Bine, nu știu dacă era centrala 4. Uite și mișto că mă las să mă duc până aici. Mamă, și clădirile alea sovietice, mă. Vezi și în România dacă o luăm așa. Și știu că Nicolae Ceaușescu când chestia asta cu clădirile comuniste Nicolae s-a inspirat de la sovietici cumva. De asta și noi în România avem aceleași clădiri sovietice, seamănă foarte mult cu toată Europa de Est, pentru că asta cu Nicolae Ceaușescu s-a inspirat pe comuniști, într-un fel. Și de asta avem în prezent clădirile sovietice. Frușciova, parcă se numeau, aveau denumiri în rusă. Dar nu mai am acum în cap sau nu mai am cumva știu, dar Hrușciova sau... Na, cred că v-ați dat seama la ce mă refer, dar chiar e tare cum au făcut și eu sincer n-aș avea răbdare să fac Pripyat tot aici. Trebuie să ai o răbdare și... Dar bă, asta e de respectat la oamenii ăștia, că
Te gândești că cineva chiar stă să facă iarăși și fix la centrală îi fac cancer total. Era chiar, fun fact, chiar era interesant să stai în apă și să ții din viață și pe aia să-ți crească noatele la picior sau după aia să scrii undeva că ai cu cancer. Chiar ar fi un lucru mișto. Și fiind vorba de, lăsând de treaba asta cu Cernobylul, vă întrebați de ce canalul meu a evoluat de la 50 la 60 de FPS-uri. Există un motiv pe partea de calitate. Știu că am observat foarte mulți oameni care sunt pe canalul meu mulți vă uitați pe canalul meu la televizor și m-am gândit că bă, cum ar fi să tu stiuți unul care îi se mișcă și 50 și tu ai calitatea la max. Uite, să știți o chestie, nici telefonul meu duce atacul 2K, adică nu are potența să aibă 2K, dar da. Aceea pare că nu-i prea refăcut, da. Dar, bă, cum pare jocul, cam aici e. Bine, chiar e interesant jocul cum e așa construit, da. Bine. Bă, cum fac ca trenul. Zici că sunt morișcă de-aia. Unele animații de pe Roblox chiar stupide și n-au logică. Sincer. Arată, zici că sunt o morișcă de asta. Și te gândești că eu pentru mersul am dat ceva lei. Adică ceva Robux. Ok. Ok, fraților. Eu de aici voi încheia episodul pentru că jocul văd că cam atât are zona de început. Și da, înăuntru să înțeleg e gol. Ok. Dar da, fraților, cam atât pe acest episod. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!